reprezinte o țară. Și cel mai mare bucurie a fost, știți cum, încă din profesor mai știu despre Moldova, dar din elevi nu prea. Știți, și arătam pe hartă cu mândrie, uitați pe cei Moldova, între România și Ucraina, știți? Și cu mândrie le spuneam, dintr-o țară mică, dar o țară frumoasă, verde, știți, cumva, și la unul s-au gândit, și la unul toți așa au spus, da, veniți într-o țară mică, dar într-o țară frumoasă, cu oameni buni la suflet, și dumneavoastră chiar ați reprezentat Moldova aici. Toată bunătatea. Eram sigur și îndrăzute că ați reprezentat la justă valoare și la cea mai mare valoare țara noastră. Deci programul acesta este unul, în primul rând vreau să încep cu acest lucru. Este un program extraordinar care pe mine m-a ajutat, să zic așa, să trăiesc cea mai frumoasă perioadă din viața mea, atât ca persoană cât și profesor de engleză. M-am aflat de el foarte simplu. Sunt membru al grupului, chiar simplu pe Viber, al Ambasadei Americii. Am văzut acest anunț mai mult de un an de zile în urmă. Pur și simplu, de acolo e un fel de anunțuri, știri, l-am văzut, uite, șansa de a participa la un schimb, la o stagiere în state. Știți, eu l-am citit așa, anunțul mai pe diagonală, m-am gândit și eu așa, într-un pas, chiar de sincer, de ce nu? Am deschis anunțul, vreau să zic, acea cerere de aplicare, am completat-o, să zic, zile bune. Am completat tot, am depus cererea. Să vă zic sincer, chiar și perioada completării cererii, mă gândeam că zic, uite, gata, renunț cu Dumnezeu, tot completez și nu mai văd capătul și cumva parcă, nu știu. Dar am completat-o până la urmă, nu am renunțat. Când am pus la urmă submit, am pus submit, dar nu zic, să zic acum sincer, nu mi-am pus asta ca un scop final. Uite, completez, neapărat să mă duc, să ajung, să fiu selectată, nu. Am completat-o și s-a dus. La ceva timp vine, dau un mesaj pe e-mail, felicitări, doamna Efros, ați trecut cu prima etapă. Vă dați seama, eu așa am rămas, wow, dar trebuie să susțineți examenul TOEFL la engleză. Aveți la dispoziție 2 săptămâni, am găsit centru, format online, m-am înscris, am trecut cu brio, vine mesajul, dar de acolo zice, uite, felicitări, doamna Efros, aveți un scor foarte bun, ați trecut cu brio și etapa aceasta, vă invităm la următoarea etapă, este vorba despre interviul la ambasadă. Wow, și acolo emoții foarte multe. Sunt mândră să zic că am în spate o carieră cu 20 de ani, plină cu activități și nu mi-a fost deloc greu să răspund la întrebările lor, știți? Și am mers interviul super de bine, dar repet încă o dată, asta și pe mine m-a ajutat și eu o să continui să o fac în activitatea mea. Energia pozitivă și zâmbetul, susținerea aceasta calmă, frumoasă, luminească de dincolo de birou. Chiar să zic așa, pe data de 3 sau 4 octombrie, asta a fost vara, 3-4 și liniște, dar eu mi-am luat o grijă. Sincer să vă zic, 3-4 octombrie, primesc mesaj pe e-mail, felicitări, doamna Efros, ați trecut cu brio, sunteți selectată pentru programul Fulbright și așa mai departe, Spring Cohort 2026. Eu am citit pe e-mail ceva de nenumărate ori. Primul lucru, știți ce am făcut? Am telefonat la ambasadă. Au fost extraordinare. Aici aș putea să continui o listă de adjective extraordinare, fantastici, superb și adjective tot de genul, ținând cont de faptul că a fost un program perfect gândit ca seminare, activități extracurriculare, ori la universitate, ori la un high school din America, adică totul foarte bine gândit și te simți într-adevăr, acolo m-am simțit într-adevăr un profesor de talie mondială, când ai totul pregătit, totul bine gândit. După 2 săptămâni, adică de ore la universitate, am mers 2 săptămâni într-un high school din Statele Unite ale Americii. La început zic așa, am fost ca un observator în clasă și am avut șansa să predau acolo ore, evident că mă simțeam un pic că stai așa în fața clasă, exact așa clasa, stăteam acolo și zic cum o să predau elevilor din state. Dar vreau să vă zic că sunt adolescenți, ca și în Republica Moldova, adolescenți care au și ei frustrări, au și ei supărări, au și ei succese, au și ei insuccese și a fost pentru mine o onoare să deschid la ecranul mare, să vorbesc despre Republica Moldova și să fac ore de engleză, că am spus, doamne, evident că ei predau engleza în felul lor. În 2 săptămâni atât de mult am adaptat cu ei, că în ultima zi de vineri, când trebuia deja să plec, ei spuneau, deci să nu mai veniți, nu mai veniți. Și doamna când îmi spune, zici, când ne-am întâlnit la ceremonia de închidere, doamna zice, știți, doamna care dumneavoastră ați plecat, ei când nu le-au revenit, dar și doamna lui, dar și doamna lui, zice, bă, că vă căutau din priviri și e atât de mult s-au atașat de dumneavoastră, că ei credeau că dumneavoastră o spețeați până la final de an. Nu există că profesorul este mai presus, că e o lume aparte, elevul este mai prejos. Nu, e un tot întreg, colaborare, prietenie, susținere, atunci când elevul, dacă se vede că elevul este mai supra, se apropie, se discută cu el, elevul este susținut, este încurajat, este promovat și prevalează într-adevăr o atmosferă prietenoasă, o atmosferă frumoasă, unde fiecare îi se respectă dreptul la o educație de calitate. Oameni, într-adevăr, profesori de talie mondială, trebuie să zic, profesori înțelepți,
profesori cu un bagaj de cunoștințe extraordinar, care am fost clasați să lucrăm în diferite grupuri la diferite ore. Am lucrat cu diferiți profesori în aceeași grupă, în aceeași echipă, tot să stai să-i asculți, tot să stai să colaborezi, oameni flexibili care știu să împărtășe, care știu să lucreze, care știu să accepte. Și am făcut niște echipe extraordinare acolo, până la urmă am rămas prieteni pe viață și am plâns, ne-am despărțit cu lacrimi. Și chiar fiecare când erau prin aeroport îi trimiteam poze, eu sunt aici, tu ești, tu ai ajuns, cum ai ajuns, cum la tine? Niște oameni extraordinari, minunați, cred că cei mai minunați oameni din viața mea care am întâlnit până aici, din domeniul meu și eu doar. Mi-a dat aripi momentul atunci când am ajuns la aeroport și evident că, da, cu emoții, cu retrăială, prima dată am pășit pe pământ american, visul meu de întotdeauna, vă dați seama, și atunci când am fost onorată la aeroport să fiu întâlnită de Dr. Ali Zou, doamna care este, să zic așa, creierul și coloana vertebrală și înțelepciunea acestui program, Miss Alves, și domnul Brastrey, da, persoane care se ocupă de acest program acolo la FGCU. Când am ajuns și ei m-au întâmpinat acolo. Știți cum? Eu am rămas absolut șocată, uimită, oameni, vă dați seama, cu un statut, oameni cu poziții, oameni care au publicări, care au oameni de o talie internațională, dacă pot să zic așa. Și respectiv, știți cum și orele la facultate și faptul că acele expoziții culturale când a trebuit să vorbesc despre Republica Moldova au niște emoții extraordinare mi-au trăit. Chiar și atunci când am avut șansa să lucrez cu diferiți colegi, profesori din diferite țări în grup, în echip, să venim uite așa în față. Chiar și atunci când a trebuit să prezint o lecție, da, adică colegilor, o lecție de la tine din școală din țara ta. Să ies în fața la colegi să prezint o lecție. A fost extraordinar. Și cireșica de tort atunci când la ceremonia de închidere în Washington să l-am alături pe ambasadorul Republicii Moldova. Asta în general a fost un moment iarăși culminant, un om extraordinar, care am discutat foarte mult, un om care eu stăteam așa, respectam eticheta, norma la urmă, era așa de strâns, m-am îmbrățișat că Doamne, așa mă bucur că văd moldovean ca noastră, ea noastră, zice, nu vă imaginați, la cât orar de plin nu am eu am găsit câteva minute să vin aici. De-aia și zic, dacă se enumăr, de la 21 ianuarie până la 13 martie, toate momentele au fost niște momente de apogeu emoțional, uman, sentimental și așa mai departe, care am zis și mai zic, m-au făcut să trăiesc cea mai frumoasă perioadă în viața mea, atât ca persoană, cât și un profesor de limbă engleză. Unul la mână, știți când începe lecțiile? La ora 7:00 dimineața. La 7:00 încep orele, ei nu se numesc lecții, se numesc periods, care durează 50 de minute, 50-51 de minute, așa, au 5 minute între periods ca să se mute între clase, așa, și în fiecare zi ei au 7 periods. Dacă mai încep la 7:00, ei termină aproape la orele 2 ziua, 7 periods, câte 50-51 de minute, 5 minute pauză între ei. Evident că au pauză de lunch, clase diferite, unde merg la cantină și mănâncă. Uitați-vă! Aici sunt să zic așa, 10 de scrisori. De partea lor, da? Da, din partea lor pentru ei noștri. Will we be able to read them? Yes, of course. Oh, I'm eager to see that. I'm eager to see because I wrote something that little about their school, and I'm eager to see what you wrote about their school. Știți ce le-a plăcut cel mai mult? Faptul că elevii noștri au fost sinceri și am spus, uitați, ei le-au spus la elevii mei așa și ei m-au întrebat, dar dumneavoastră a spus ce scrie, dar dumneavoastră a dictat, a spus că nu. Eu cu elevii mei sunt într-o relație liberă, frumoasă, deschisă, poftim, cine vrea să scrie, scrie despre orice vrea. Și uitați-vă, poftim scrisorile, ei au scris despre ce i-a durut pe ei. Aici am colecționat, să zic așa, mesaje din partea colegilor mei, pentru că sunt 22 de profesori din 22 țări ale lumii. Uite așa. I-am rugat fiecare, da, să scrie câte un mesaj și să lase, să zic așa, să țin un autograf, ca să țin minte, o amintire, țara, este capitola, da. Și am luat așa un prototip micuț ca să am amintiri și eu știu că eu acolo am fost. Și am văzut-o nu doar în poze, dar